Ne bucurăm să fim din nou împreună aici în casa lui Dumnezeu, unde să primim hrană spirituală în seara aceasta. Și aș dori să îl lăudăm pe Mântuitorul acum la deschidere cu imnul 26. Ne plecăm în adorare. Aș dori în minutele următoare să cerem prezența lui Dumnezeu, plecați pe genunchi împreună cu fratele Paul Tismaș. Bunule Părinte, îți mulțumim în numele Domnului nostru Iisus Hristos și în numele Duhului Sfânt pentru bunăvoința, dragostea și mila care ne înconjuri. Îți mulțumim că ne-ai trecut cu bine prin această săptămână de lucru. Îți mulțumim pentru sănătate, pentru putere. Îți mulțumim pentru tot ce faci pentru noi, cu toate că nu merităm, cu toate că suntem păcătoși, tu totuși nu-ți întorci față de la noi și ne susții cu dreapta ta biruitoare. Te rugăm să revergi Duhul tău cel Sfânt într-o măsură bogată peste noi,
ca să avem înțelepciune, lumină, pricepere și călăuzire în mesajul pe care ne-l trimeți în această seară și ajută-ne, Doamne, ca acest mesaj să-l trăim în viața noastră de zi cu zi. Ajută-ne, Tată ce Ceresc, să nu uităm niciun moment ceea ce a declarat Apostolul Petru despre noi, frații lui din secolul 21, că suntem o seminție aleasă, o preoție împărătească, un neam sfânt, un popor pe care Dumnezeu și l-a ales ca să fie al Lui, ca să vestim puterile minunate ale Celui ce ne-a chemat din întuneric la lumina sa minunată. Pe noi care odinioară nu eram un popor, dar astăzi suntem poporul lui Dumnezeu. Să ne purtăm bine în mijlocul oamenilor printre care ne-a trimis Tatăl să trăim și să muncim. Că te-am rugat în numele Domnului nostru Iisus Hristos și în numele Duhului Sfânt. Amin. Tinerii bisericii noastre au pregătit o cântare și am dorit să-i ascultăm acum la început. Doar lângă el pot să trăiesc.
Nu știu dacă toți cei prezenți vă uitați pe social sau info să vedeți ce program aveți în sabat. În seara aceasta era pastorul local, să nu știu, ceva lăuntric îmi spune că nu se supără absolut nimeni dacă vorbește altcineva. Pastorul, dacă nu e un sabat, sabatul următor sigur e aici cu dumneavoastră, ori vineri seara, ori dimineață, așa că nu duceți lipsă de mesajele lui. Ne bucurăm însă că avem niște oaspeți în mijlocul nostru, familia Lillbäck, fratele Hans, fratele Frederic, soția sa Mori și Edith, micuța Edith. Le spunem tuturor un călduros bun venit în România și dorim să se simtă bine aici, printre români. Dimineața când a făcut instruirea cu terapeuții noștri, l-am întrebat dacă vrea să ne prezinte un mesaj în seara aceasta și dânsul a răspuns cu bunăvoință. De aceea îl invit în față și dorim ca Dumnezeu, prin Duhul Sfânt, să-l călăuzească și să ne transmită mesajul de care avem nevoie. Translatorul nu va fi altcineva decât omologul său, director de sănătate de la Herghelia, România. Și îi spunem bun venit fratelui Nicodan, călătorește mult așa. Welcome, brother Frederick. It's your time. Thank you for the warm welcome. It's been very nice to come here. It's the first time for me. Mulțumesc pentru căldurosul bun venit. Este pentru prima dată când sunt aici. I'm from Sweden and my wife is from Finland, but now we work and live in Norway. Sunt din Suedia, soția este din Finlanda, dar acum lucrăm în Norvegia. And we very much like similar work as you do here, the lifestyle work, that's God's way to open up hearts, so we really love that work, type of work. În Norvegia lucrăm într-o instituție similară Hergheliei, o lucrare frumoasă pentru Dumnezeu. So I was thinking to share with you how God loves to grow us. Aș vrea să împărtășesc cu dumneavoastră modul în care lui Dumnezeu îi place să ne crească. And Ellen White is one writer that writes so much about this. Ellen White este unul din scriitorii care a scris mult despre subiectul acesta. And I was thinking, in addition to share from my own life how God have been growing me, și pe lângă faptul că voi împărtăși din crâmpeie din viața mea cum m-a crescut Dumnezeu, I was thinking to share some challenging quotes that Ellen White have been writing by inspiration. și câteva din citatele provocatoare pe care le-a scris Ellen White. And I was going to start off with this before I'm going to share some of the ways that God have grown me. Și vom începe cu acest citat. The character does not come by chance. Caracterul nu apare la întâmplare. It's not determined by one outburst of temper. Nu este determinat de o ieșire temperamentală Or one step in the wrong direction. sau un pas într-o direcție greșită. It's repeated of the acts that cause it to become habits. Constă în repetarea unor fapte care îl fac să devină un obicei. And mold the character either for good or for evil. Și modelează caracterul spre bine sau spre rău. Right character can only be formed only by persevering, nurturing effort, or by improving every entrusted talent and capability to the glory of God. Un caracter bun poate fi format doar prin perseverență, printr-un efort neobosit, prin a îmbunătăți fiecare talent care ni s-a încredințat și fiecare din capacitățile noastre pentru gloria lui Dumnezeu. And let me share a little bit about my growing up.
Permiteți-mi să vă povestesc despre copilăria mea, despre... So I have my dad here, Tatăl meu este aici. and I've just for 2 years ago gotten the blessing, or for a little bit more than 2 years ago, got the blessing to become a dad. Și acum 50 de ani a avut binecuvântarea de a deveni părinte. And whoever of you that have gotten to be a parent, can you show your hands? Aș vrea să văd dintre voi cine sunteți părinți. Yeah, that's probably one of the most life-changing experience you can take part of. Este una din experiențele de schimbare profundă în care pot să particip. And you get to see the life in a different perspective, because suddenly your love is giving the perspective that God have towards us, you have towards your child. Îți schimbă perspectiva asupra vieții, pentru că dintr-o dată începi să înțelegi mai bine pe Dumnezeu cum ne vede El. And this growing that maybe can feel challenging when God looking on us and put us in situation to grow, you now understand when you have a child why he's doing that. Acum poate suntem pregătiți să înțelegem mai bine provocările pe care le are Dumnezeu în legătură cu creșterea noastră, pentru că vedem ce se întâmplă cu copiii noștri. And one thing that was God's tool to grow me when I was a young, basically in school age, Eram la școală, was that I was dyslexic and had very hard to learn anything that had with language to do. și deci aveam o problemă, eram dislexic și aveam mare problemă în zona limbajului. And wouldn't it be for my parents, I would probably not stand here, because I would probably not been able to take all the steps to be able to stand here. Și dacă n-aș fi avut părinții pe care am avut, probabil că nu aș sta acum aici în fața dumneavoastră. Because to learn reading was so hard for me, so I pushed it off. I didn't want to do that. Pentru că era foarte greu să învăț să citesc și aș fi vrut să nu mă ocup cu citirea. And when they pushed me and sat down with me, I guessed what was on the paper. Și când m-au forțat ca să rămân, să învăț să citesc, mai mult dădeam cu presupusul în legătură cu ce era pe hârtie. But they patiently corrected me and said, "Please read, Frederick," until I was starting to read. Dar au avut foarte multă răbdare cu mine și m-au pus să citesc din nou și din nou până când am citit corect. Can you explain a little bit dyslexia? So dyslexia, it's basically a diagnosis of that your part of your brain is not functioning as well as others in recognizing letters. Dislexia este o boală în care anumite părți ale creierului nu reușesc să recunoască literele așa cum majoritatea oamenilor reușesc să le recunoască. So basically when I was like 8, 9, 10, you starting to learn English in school. Eram de 8, 9, 10 ani, am început să învățăm engleză în școală. And normally you have 10 words that you should learn before you come to school the next day. Și în fiecare lecție erau în jur de 10 cuvinte care trebuiau să fie învățate. And normally my classmates, in the bus trip that takes 15-20 minutes, they were just going through them and they made it perfect. Colegii mei, de obicei, mergeam la școală vreo 15 minute cu autobuzul și ei în 15 minute reușeau să învețe cele 10 cuvinte în limba engleză. And I could use 2 hours on it and get the most wrong. Eu și după 2 ore nu reușeam să învăț aceste cuvinte, unele le greșeam. And of course, as a child, it was hard to feel that you're not good in something. Și ca și copil, vă dați seama cum mă simțeam, pentru că știam că nu sunt bun la asta. But God had given me the perfect parents for coping with the situation. Dumnezeu mi-a dat părinții perfecți care să mă ajute în situația aceasta. Because I, as an adult, know many that have this diagnosis, that was classmates or was also in school, that never made university
never even finished the first, like their high school, and so on. Pentru că acum, privind retrospectiv, cunosc multe cazuri, poate și colegi care au avut afecțiunea respectivă și n-au reușit poate nici să termine liceul sau nici vorbă să meargă la facultate. Because they feel stupid and they accept it. Pentru că s-au simțit stupizi, proști și au acceptat lucrul acesta și s-au obișnuit să creadă că așa sunt. But my parents made me feel that I was never stupid. Dar părinții mei m-au ajutat să cred că nu sunt idiot. That I always had possibility to grow. Și am posibilitatea să cresc. And let's pause here and think how God looks at us. Să ne oprim aici și să privim la Dumnezeu, cum se raportează la noi. I don't know how you feel with your limitations in life. Nu știu cum simțiți dumneavoastră despre limitările pe care le aveți în viața personală. The things you have hard to do. Lucrurile cu care aveți probleme. Where you feel stupid. Și vă simțiți stupizi, nu? Nepregătiți sau nu slabi în domeniul respectiv. But I know how God is looking at you. Dar știu cum privește Dumnezeu la tine. I've experienced it firsthand through my parents that He doesn't see you as limited. He sees you as possibility to grow. Am experimentat asta datorită părinților mei și Dumnezeu nu te vede ca pe un idiot sau pe cineva care nu poate să înainteze, ci vede în tine potențial de creștere. Let's move forward in life because God is also having a purpose and preparing us for it. Să mergem puțin înainte, Dumnezeu are un scop pentru care ne pregătește. And this quote I just added in after I gave the quote to them in the the technicians. Acest citat l-am adăugat după ce am dat prezentarea la I'm băieții sorry de la for that, tehnic. but I thought it was going to fit very well. Pare rău So pentru I asta, added it dar last mi s-a minute. părut că este potrivit. The trials of life are God's workmen. Problemele vieții sunt modul în care Dumnezeu ne modelează. To remove the impurities and roughness of our character. Pentru a îndepărta impuritățile și părțile mai dure ale caracterului. The heaving, so now it's talking how it works, the heaving, the scoring, the sizzling, the bruising and polishing is a painful process. Toate metodele acestea aici sunt câteva în engleză So it's working with the stone in different ways. Da, modul în care se lucrează cu piatra, în care o polizezi, o bați, până când este un proces dureros. And it's hard to be pressed down to the gritting wheel. Și este dificil ca să fii presat împotriva roții care se învârte și să te polizeze. But the stone is brought finiseze. forth, prepared to fill its place in the heavenly temple. Dar această piatră este pregătită în felul acesta ca să ocupe un loc în templul ceresc. Upon no useless material does the master bestow such a careful, thoughtful work. Maestrul nu își pierde timpul său cu un material care nu are valoare și nu pune atât de multă atenție și atât de multă muncă perseverentă dacă nu are valoare. Only his precious stones Doar pietrele prețioase are polished after the similitude of a palace. sunt finisate pentru ca să aibă un loc în palat. So of course, I didn't like to not do well in school. Nu mi-a plăcut să fiu la urmă, să nu am performanță în But școală. God used it to polish me for what He had planned for the future. Dar Dumnezeu a folosit ocaziile acelea ca să mă pregătească pentru ce avea în minte în legătură cu mine pentru viitor. And how many of you feel that God is having a plan for your life?
Câți dintre voi simțiți că Amen. Dumnezeu are un plan cu viața voastră? I know when I was in the teenage years, Mi-amintesc când eram în adolescență, I had many questions when it comes to my place in God's work. aveam multe întrebări legate de locul meu în lucrarea lui Dumnezeu. I was helping out in the local church. Ajutam la I biserică, went to church on Sabbath. mergeam în sabat la I was biserică, part of the youth group. eram în grupul de tineri, But I was wondering, how would God wishing to use me in my life? dar mă întrebam cum o să mă folosească Dumnezeu pe mine în viața mea. So I didn't have, as you that raised up, I didn't have at that point the clarity of where God wanted me. Atunci nu am avut clar în mintea mea unde este locul meu. And for you that maybe sits with that, I know personally that it's a hard time when you don't know that. Și pentru cei care încă nu aveți un loc definit, nu e ușor să trăiești cu gândul acesta. And it's beautiful, and I'm going to share the next story I'm going to share is how God then step by step is growing you into his plan, or growing me into his plan. Și vreau să vă povestesc cum Dumnezeu s-a ocupat de mine ca să mă crească, să ajung acolo unde avea planuri cu mine. So as a teenager, our local church, or the pastor and the grown up in the church had been running a Easter camp, a youth camp for many, many years, but now they said we will stop. La biserică, pastorul și ceilalți care erau implicați aveau o tabără de tineret, an de rândul au organizat tabăra aceasta, dar s-au gândit să oprească, să nu mai continue. And as a 14-15-year-old, I really liked this camp. Și eram de 14 sau 15 ani și chiar îmi plăcea foarte mult tabăra aceasta. It was a lot of youth, it was actionful events, and it was good sermons that was preached. Era un loc care ne plăcea, ne întâlneam mulți tineri, era o atmosferă plăcută, predici bune, viață, era plin de viață. And many of my friends felt the same. Și mulți dintre prietenii mei au simțit la fel. But we had never done something like this ourselves before. Dar noi n-am participat sau n-am organizat așa ceva niciodată înainte. But we decided that, okay, now when our parents stop doing it, we will do it. Dar am decis dacă părinții noștri nu mai fac, o să facem noi. And we didn't have a clue what it takes to run a camp like that. N-aveam nicio idee de ce avem nevoie ca să organizăm o asemenea tabără. But we met every week and started planning. Dar ne-am întâlnit în fiecare săptămână și am început să facem planuri cu un an înainte. And now afterwards, we were like looking at how we did it, we were so inefficient. Sigur, privind în urmă, îmi dau seama că am fost foarte ineficienți. Da? What we probably could have, or somebody experienced could have used 20 or 40 hours for, we used 200 hours for. Poate cei cu experiență ar fi trebuit să folosească poate 40 de ore, noi am tot planificat, ne-am pregătit 200 de ore. But it was a growing process. Dar a fost un proces în care am crescut. And we were part of God's plan. Și eram parte dintr-un plan al lui Dumnezeu. Because we had our first camp, and the first camp, then just became a next and next and next. Și pentru că acesta a fost doar prima tabără și apoi am organizat altele și altele. And a few years later, I got to be the one that were the leader of the camp. Și câțiva ani mai târziu am devenit liderul acelei tabere. And at that point, I didn't see myself as a leader. Atunci eu nu mă vedeam pe mine ca un lider. But you will see how God was growing me for a purpose. Dar privind în urmă văd acum că Dumnezeu s-a ocupat de mine să cresc pentru un anumit scop. I still didn't know exactly what is God's place for me in life. Încă nu știam care este scopul lui Dumnezeu pentru mine în viață. But let's move to when I got answer and got to see clearly what God wanted for me. Dar să facem un pas înainte la momentul în care am înțeles cu claritate care este planul lui Dumnezeu. But let's just
read one quote before we jump into Dar that. înainte de aceasta, un citat. In the future life, În viața viitoare, the mysterious that here have been annoyed and disappointment lucrurile neînțelese care aici ne-au supărat și ne-au produs dezamăgire, us will be made plain. ne vor fi revelate, vor fi clarificate. We shall see how our seamlessly unanswered prayers and disappointment hopes have been among our greatest blessings. Vom vedea că ceea ce au apărut rugăciuni nerăspunse și dezamăgirile noastre sau speranțe dezamăgite au fost printre cele mai mari binecuvântări. So, as a young adult in my mid-20s, Ca și tânăr, aveam 20 și ceva de ani, I had gotten to, by working with something that I didn't like, I had gotten to know that I really like to help people. mi-am dat seama că îmi place să fac ceva care îi ajută pe oameni. And then, as having a dad that I've seen so many times help people, I thought I want to become a physiotherapist. Și pentru că l-am văzut pe tatăl meu care a ajutat pe oameni, era kinetoterapist, am zis și eu vreau să fiu ca și tatăl meu. So I was studying to that. Am început să studiez And when I kinetoterapie was done with that study and just had to start working, și când am terminat studiile și am început să lucrez, I still didn't know exactly what God wanted in my life. încă nu știam ce vrea Dumnezeu să But I fac. went to a ASI conference that was run, one of the first one here in Europe or in Scandinavia. Am participat la o întâlnire a ASI, una dintre primele întâlniri care s-au petrecut în țările scandinave. And I was listening to a message from a good friend of mine now, Jesse Swicker. Și ascultam un mesaj, o predică, Jesse Swicker vorbea, care am devenit prieteni între timp, prieteni buni. And my misunderstanding of who God can use in his work got removed. Și neînțelegerile mele legate de pe cine poate Dumnezeu să folosească în lucrarea Lui au fost date la o parte. Because one of the things that is hardest for me, and I saw as, okay, this is a way God use people, is knocking door and asking for Bible studies. Pentru că mă gândeam că Dumnezeu folosește genul de oameni care pot să bată în ușă la cineva și să studieze cu cineva, cam pe ăștia poate să-i folosească Dumnezeu. I've done that, but it needs God's Holy Spirit and push as for nothing else, because it's so hard for me. Am făcut lucrul acesta, dar pentru mine a fost foarte greu pentru că parcă nu mi se potrivește așa a trebuit să depun un efort mare să fac. And of course it's I've learned in school that doing hard things is nothing wrong. So I didn't see it as wrong that God was wishing us to do hard things. Da, sigur, am învățat în școală că e bine să facem lucruri dificile care nu neapărat ne plac, dar trebuie făcute. E o modalitate de a crește. But I think I had a very limited view of what God can use us for. Dar am avut o vedere destul de limitată în legătură cu modul în care ne folosește Dumnezeu. So when I was listening to his message, Jesse Swickers, I decided there and then that I see now that God can use me as I am. I don't know how, when, but I decided I want to be used totally for Him. Ascultând prezentarea lui Jesse, am realizat că Dumnezeu mă poate folosi și pe mine cu talentele pe care le am eu. And then the exciting things started really to happen. Și apoi au început să se întâmple lucruri extraordinare. So basically, I was at that point got involved in something that is called Steps for Life. În momentul acela m-am implicat în Steps to Life. Steps for Life, yeah. The ministry or? Yeah, it was started up as a group of Swedish people that wanted to
run a lifestyle center like Hergelia or Fredheim and so on in Sweden. Un grup de tineri din Suedia au avut viziunea aceasta de a porni un centru de sănătate și s-a numit Pași spre viață, Steps to Life. And so basically we were thinking that we're going to do Portugal, rent a place, and then get the staff, and then have a session there at that place. In Portugal. No, in Sweden. So in Sweden. Sau s-au gândit la un loc unde să adune personalul și unde să înceapă o lucrare de tipul acesta. And basically how it happened, they had already started, and I was aware of them that had started this, but I felt too busy to get myself involved in it. So the group had already started Deci and grupul been running. respectiv au început să lucreze și eu eram ocupat cu alte lucruri, n-am putut să mă implic. But the same day as I listened to the message from Jesse Swicker, the same day they asked in that group, could you come and join us and we're talking about how we will go forward with this work. În aceeași zi în care am ascultat mesajul lui Jesse, ei m-au sunat dacă nu m-aș putea implica. And then when I came and sat there, I was faced with the things that they were going to stop with this work if they don't find a leader for it. Și situația era următoarea, ei se hotărâseră să se oprească dacă nu găsesc un lider pentru grupul respectiv care să-i ajute să meargă mai departe. And I got the question as everybody else, okay, would I be willing to lead it? Și ei m-au întrebat dacă aș fi dispus ca să conduc grupul. And at that point I had like 10 years or a little bit more than 10 years of experience of leading the Easter camp. În momentul respectiv aveam 10 ani de experiență în care am condus tabăra aceea de tineret. And I thought, okay, maybe it's not so different to run a health camp than to run a youth camp. And I thought, okay, if you're not finding anybody else, I can be willing to do it. Și so this was a health camp, they rented the place. So Yeah. deci era puțin diferit de ceea ce avem noi. Ei închiriau o locație, cum erau taberele de sănătate pe care le face și Daniel. Și a zis, nu-i foarte diferit, cred că pot să accept. And then God was starting to give me experience and grow me when it comes how to run lifestyle center work. Și Dumnezeu a început să mă folosească și să câștig experiență în a organiza un centru de sănătate sau sesiuni de sănătate. But Tabere de in very sănătate. small scale, first year we just run one camp. Primul an am avut doar o tabără de sănătate. And the second, it was run 2 sessions. În in a al year. doilea an, două tabere. And the third year was running 3, so it was very, very small. În al treilea an, 3 tabere. But then God started to accelerate things. Dar după asta Dumnezeu a început să accelereze lucrurile. And I will be ending with this. Și aș vrea să închei cu gândul acesta. Because then at the same time what was happening in my life, I was starting to date my wife, or now wife. Cam în timpul acela am început prietenia cu actuala mea soție. And she was living in Finland and worked as a teacher there. Și ea locuia în Finlanda, era învățătoare. And I was working in the north of Sweden still as a physiotherapist at that time. Și eu lucram în nordul Suediei ca kinetoterapist. And we were dialoguing, okay, where does God want us to be? Și dialogam pe tema aceasta, oare unde vrea Dumnezeu să fim. And we were praying Și ne rugam. and asking him to guide us, and then we looked what open and closed door is he opening. Ne rugam și încercam să vedem ce uși sunt deschise sau închise. And it came to this Sunday where we needed to decide between 2 options. Și am ajuns într-o duminică să trebuiască să alegem între două variante. We had started off with basically thinking, okay, I could move to Finland, Ne gândeam, mă pot muta în Finlanda or she could move to Sweden, sau ea se poate muta în Suedia.
or we could, because she had an interest and I had some engagement in the Matteson School in Norway, that she could take a year there and I could be there and helping out with some things as well. Sau putem să ajutăm la școala din Matteson, ea ca și educatoare și eu în administrație. And Școala aceasta era în Norvegia. I didn't have the Finnish option as a strong high up in my list. I didn't have What the Finnish, the option to go to Finland high up in my list. Deci, pe lista aceasta, opțiunea de a merge în Finlanda nu era printre primele. And one of the reasons for that is that Finnish language have been getting the bad reputation to be one of the hardest languages in the world to learn. Și unul din motive era acesta că limba finlandeză are reputația ca fiind una din cele mai grele alături de limba maghiară, că sunt înrudite. But very interestingly, my wife just got in contact with one of her Adventist friends that was working in our place. Este interesant, soția mea a luat legătura cu un prieten care lucra într-o instituție adventistă. And asked her friend if she could talk to the boss and see if she would be interested to employ me. So where was the institution? So basically in Finland. Yeah. Da, a discutat cu cineva în Finlanda dacă șeful ei nu ar fi dispus ca să-l angajeze pe And suddenly I got a work interview. So then I got a work interview from that business owner. Cel care conducea afacerea mi-a făcut o invitație ca să mă duc să lucrez acolo. She was running multiple physiotherapy clinics. Avea câteva clinici de fizioterapie. And on the work interview, because I was not so interested, I came forward with all the difficult things. I said, okay, I'm not working on Sabbath. Și am adus toate problemele dificile în față, am zis nu lucrez în sabat. I will wish to study, so I will not work 100%. Nu pot lucra 100% pentru că vreau să și studiez între timp. And I took up, I cannot come exactly when you want it. Și nu pot să vin totdeauna când vreți. And I can maybe leave early because this is maybe not long term. Și poate nu pot să stau atât de mult cât vreți dumneavoastră, poate o să plec mai repede. But for some strange reason, she wanted me to employ me there. Dar din anumite motive, persoana aceasta dorea să mă angajeze acolo. And I felt that God was opening up the door for something that I maybe was not so interested in. Și am simțit că Dumnezeu deschide o ușă într-o direcție în care nu eram chiar atât de mult interesat. But then on that Sunday, because we had these other options in mind, and now we had only Finland on that Sunday and Madison as options. Dar în duminica aceasta aveam aceste două opțiuni, Finlanda și școala de la Madison. And when we discussed it, what Finland would mean for us would be that we both have safe financial incomes. Și atunci când am discutat despre Finlanda însemna că amândoi aveam securitate financiară, venit. So a very safe option when it comes to finance and the good in life. Deci o opțiune foarte sigură care ne asigura o viață confortabilă. But I didn't know how God was going to use me there. Dar nu înțelegeam cum o să mă folosească Dumnezeu acolo. So that would need to be a step in faith. Era un pas prin credință înainte. On the other hand, in Madison, both my wife and myself, I would go there and just volunteer, and my wife would be there as a student. So none of us would have income. Pe de altă parte, a merge la școala misionară de la Madison înseamnă că nu aveam niciun venit, ea mergea ca și student acolo. But I felt some security that God could use me there. Dar simțeam că parcă Dumnezeu mă poate folosi mai mult acolo. But it was hard because I felt that God was also miraculously open up the door in Finland. Dar era o decizie dificilă pentru că simțeam că Dumnezeu deschide așa în mod miraculos o ușă spre Finlanda. So on that Sunday it was a very hard choice to do. În duminica aceea a fost o decizie foarte dificilă de luat. And I've never experienced God guiding so clearly in any decision I made in life.
Like in that Sunday. Like on that Sunday, and like I will explain how. So. Și spune că n-am simțit niciodată mai clar conducerea lui Dumnezeu în luarea unei decizii decât am simțit-o în duminica aceea. He gave me me and my wife a supernatural peace. Like I felt the peace that God gives when you make a good decision, but this was so overwhelming. It was so clear that we were going to go to Madison. We don't know why, we don't know why, but we just felt it's super clear now. Dar am primit atât eu cât și viitoarea mea soție un fel de pace interioară, dar a fost o pace, un simțământ overwhelming, copleșitor de pace în legătură cu a merge la Madison, deși nu era cel mai. And this was such a wonderful experience. I thought, wow, can it be like this to make decisions, that God can be so clear? Și pentru noi era atât de clar că asta este direcția și ne gândeam, așa e întotdeauna. Because it was not hard enough at all after that to choose going to Madison. Pentru că chiar dacă nu oferea securitate, n-a fost dificil ok, asta este direcția, mergem spre Madison. So then 1 month after I had started there at Madison to be part of starting up a lifestyle club in the church, or what you would say. Și o lună după ce am mers, so you went to Madison. Yes, we went to Madison. Deci s-au dus la Madison în Norvegia și după ce a trecut o lună, deja el se implicase în niște cluburi de sănătate pe care le-au dezvoltat acolo. And then 1 month into that, and 1 month into Mari being as a student. Da, după o lună de activitate, ea era elevă acolo, studentă. I got a call from the Heart Good Foundation that runs Fredheim Lifestyle Center. Am primit o chemare de la Centrul de Sănătate Fredheim din Norvegia. What had happened was that the leader of that institution that summer had been passing away. Liderul instituției de acolo, Eric Some, a murit. Very suddenly. Nu era bătrân, a fost ceva neașteptat. And they were looking for a replacement for him in the lifestyle center. Și căutau un lider pentru centrul de sănătate. And they were seeing me and a few others as candidates for that. Și am fost printre cei la care s-au gândit ca și candidați comitetul centrului. And let me pause now just to give you the highlights of how it led up to that time. Și să ne oprim puțin ca să vedem drumul pe care am ajuns acolo. We could start already with my parents teaching me to read. Am început cu părinții mei care m-au ajutat să învăț să citesc. I don't think Nick was part of the board. I don't think if he had got to know that I cannot read, that he would be very interested to have me there as a leader. Spunea că și eu am făcut parte din comitetul care au ales liderul și spunea că probabil că n-aș fi fost foarte interesat dacă știam că nu știe să citească. I'd gotten to be part of these youth camps and then of the Step to Life camps. Am fost parte din cluburile acestea sau aceste tabere de tineret și apoi de tabere de sănătate. I got the opportunity to study to be a physiotherapist. Am studiat kinetoterapie. And I saw all of these things that it's making logical sense that God could lead me this to be the next step in life. Și toate acestea m-au condus să văd că este posibil ca Dumnezeu să mă fi condus prin toate acestea pentru ca să mă aduc aici. But it was still the hardest decision I've done in my life. Dar a fost cea mai dificilă decizie să accept să fiu liderul centrului de la Fredheim. And the reason for that was that I was waiting on this supernatural peace that I had experienced just a couple of months earlier. Și unul din motive este că așteptam să simt acea pace copleșitoare pe care am simțit-o cu o lună înainte. That I would know with no doubt that this was God's calling for me. Și să știu cu siguranță maximă că aceasta este chemarea lui Dumnezeu pentru mine. But it never came. Dar nu s-a întâmplat. Or it never came until I had made a decision.
Sau nu s-a întâmplat până nu am luat eu decizia. So we went through the process, and in the end, we decided, yes, we will accept the calling of joining the team of Freedom Lifestyle Center as the leader team. A fost un întreg proces, dar am hotărât, da, vom accepta invitația de a merge și de a conduce echipa de la Fredheim. And first, a couple of days after the decision was made, and also, or actually, after the decision was made, it probably was a couple of weeks after that, I got to understand and could see how God had led me to that position. Și a luat cam 2 săptămâni până când am început să văd lumină și modul în care Dumnezeu ne-a condus în direcția aceea. If God hadn't supernatural intervened that Sunday and given the peace that we should go to Norway, to Mattisson, Dacă Dumnezeu nu ar fi intervenit în mod supranatural să ne dea simțământul acela de pace în acea duminică să mergem la Mattisson, în Norvegia, I would have been in Finland. am fi fost în Finlanda. If I would have been in Finland, Dacă eram în Finlanda, I would never have got the call from Freedom Lifestyle Center. Probabil că nu am fi primit acea invitație de la Fredheim. And if I would have got it, I wouldn't have said yes. Și dacă am fi primit-o, n-aș fi spus da. So God, even before the leader passed away, He moved me to the country to do something I didn't know what to do. I was not asked to help out with the lifestyle center. I was like lifestyle club. I came there just volunteering, say I want to help out because my wife is going to study in the school. Deci Dumnezeu ne-a condus ca să mergem la școala de la Mattisson, unde da, am avut simțământul acela de pace, dar nu știam ce o să fac. M-am oferit ca voluntar și am început cu cluburile de sănătate pentru că soția mea era la școală. And then I understood that God, when no logic, when no clearness could exist, because the leader was still existing in Fredheim. Da, deci în momentul respectiv, liderul din Fredheim trăia cu o lună înainte. He intervened and moved us so that we would be ready to accept the call. A intervenit și ne-a pus într-o poziție în care eram capabili și puteam să acceptăm chemarea. And to know that God wanted me in that position have been a tremendous blessing and strength through the years that I've been there now. Și conștientizarea faptului că Dumnezeu a dorit să fiu în locul acela ne-a oferit multă putere pentru provocările pe care le-am avut în cei 8 ani de leadership. Because what I was facing coming there was, of course, I had nobody to introduce me to the work I was going to do. Situația era, liderul a murit, nu era nimeni în poziția lui care să mă introducă și să mă explice ce este de făcut. It was an organization that was struggling. Și au fost provocări foarte mari. And still are struggling. Și sunt și acum. And if I wouldn't have had the clearness that God wanted me there, dacă n-aș fi avut clar în mintea mea că Dumnezeu dorește să fiu acolo, it would have been so much harder than whatever it been. Ar fi fost atât de mult mai dificil decât a fost. So God have a plan for us. Dumnezeu a avut un plan pentru noi. Have a plan to grow us. Un plan ca noi să creștem. Exactly like a parent wish to grow their child. Așa cum un părinte dorește ca copiii să crească. And it is through hardship and it's through hardship and trials. Și aceasta se realizează prin încercări, prin greutăți, situații dificile. And I just going to finish with one of the other quotes to end with this one. God expects us to build a character according with the pattern set before us. Dumnezeu se așteaptă ca să construim un caracter după modelul care ne-a fost prezentat. We are to lay brick by brick. Trebuie să punem cărămidă peste cărămidă. I like this next one. Adding grace to grace. Să adăugăm har după har. Finding our weak points and correcting them in accordance. Să găsim punctele noastre slabe și să le corectăm. To the direction given. Conform instrucțiunilor date de El.
So God, in His love, wherever you are in life, whatever age you have, He's wishing to grow you. Oriunde ai fi în viață, oricare ar fi vârsta ta, Dumnezeu dorește să te dezvolți. And let me finish with something that touched me very personally as a story. Și permiteți-mi să vă relatez o istorioară care m-a impresionat. I was talking to my mom on the phone. Discutam cu mama la telefon And it's not so often you can feel that my mom have deep longings or she's a very strong lady. Dânsa este o persoană foarte puternică și e mai rar când simt că are momente emoționale. And especially as the child, then of course she maybe is not as open to you with her deep desires and longings. Și ca și copil poate dorește să te protejeze, nu se exprimă întotdeauna. But we were talking about different things and she was sharing how she just was wishing to see that God is doing miracles like she can read in the Bible. Mi-a împărtășit faptul că la un moment dat dorea ca să vadă că Dumnezeu face miracole așa cum citește în Biblie. And I could hear in the voice, I could over the phone, how this was a very sincere, deep longing and almost a hurt that she doesn't see the same miracles today as you can read in the Bible. Și împărtășea cu mine această povară a inimii ei că ar dori să vadă minuni așa cum s-au întâmplat în vremurile biblice, să le vadă și astăzi întâmplându-se. And that got me to reflect on, why are we not seeing so many miracles as we can read in the Bible? Și am început și eu să mă gândesc, oare de ce nu vedem atât de multe miracole cum citim în Biblie? And then I got to realize that every day in my life, in your life, we see the miracle of how God is growing us. Și după aceea, gândindu-mă mai profund, am realizat că, de fapt, în fiecare zi putem să vedem miracole în ce privește modul în care Dumnezeu lucrează cu noi ca să ne dezvoltăm. If it wasn't for God, we would be somewhere else. Dacă nu era Dumnezeu, am fi altundeva acum. So I had in the same time been struggling with why do not God make me perfect in an instant? Că mă gândeam, oare de ce Dumnezeu nu alege să mă facă perfect așa, într-o secundă? And then I got to understand, in His love, He wants me to rejoice every day of that He is working with me in the process of growth. Și mi-am dat seama că El, în dragostea Lui, dorește ca în fiecare zi să am bucurii legate de dezvoltarea mea. And that's a wonderful God. Și e un Dumnezeu extraordinar. Let's just end with a prayer. Să ne rugăm împreună. Dear Heavenly Father, I thank you for your plan for us. Tată Ceresc, îți mulțumim pentru dragostea ta față de noi. I thank you that you have led us to this point where we are sitting and standing today. Îți mulțumim că tu ne-ai condus la punctul acesta în care suntem acum. And that you're wishing to day by day grow us until you come back. Și faptul că dorești ca zi de zi să ne ajuți să ne dezvoltăm, să ajungem unde vrei. I pray for the faith to give us the faith so that we can give you all to you. Doamne, mă rog pentru credință ca să putem să-ți dăm tot ce avem ție. And I thank you that we can praise all in your holy name. Amen. Și ne rugăm toate acestea în numele Sfânt al lui Isus. Amin. Plecat, Edi, îmi cere un cod PIN aici, la laptop. Știu ce e de la tehnic. Cu ce am rămas din mesajul transmis? Fiecare copil poate fi un geniu, chiar și un dislesic. Dacă
părinții știu să-l încurajeze, să-i crească stima de sine prin apreciere și să vadă domeniul în care el are vocație sau este geniu. Am mai înțeles că Dumnezeu are un plan cu fiecare dintre cei prezenți, nu doar cu unii. Și ce frumos e când noi, care spunem că suntem copiii Lui, acceptăm acest plan și nu confortul sau dorința inimii noastre. Vă spun din experiență, cel mai fericit loc pe acest pământ e să fii acolo unde vrea Dumnezeu să fii și nu unde vrei tu. Și al treilea gând, Dumnezeu, deși vrea să fim ca niște copilași, totuși El vrea să ne crească la statura de om mare. Și doar oamenii mari vor ajunge în ceruri. Doresc din toată inima să acceptați planul lui Dumnezeu și să creșteți cu ajutorul Duhului Sfânt. Mulțumim, frate Frederic, pentru mesaj. Cred că aveam nevoie de experiența dumneavoastră. Am vrea să încheiem acum cu imnul 219. Cred în Domnul Isus. Și la final o rugăm pe sora Gabi Suciu să înalțe rugăciune. ...219.
înaintea Ta, Părinte, cu inimile pline de pace și de mulțumire, pentru că ne-ai dat acest cuvânt minunat la acest început de sabat. Îți mulțumim pentru sfaturile, îndemnurile și experiența fratelui nostru care ne întăresc, care ne dau putere de a merge înainte, dar te rugăm ca fiecăruia dintre noi să ne dai certitudinea și pacea necesară că împlinim voia Ta. Te rugăm să ne ajuți să nu ne uităm la limitările noastre personale și să avem curaj să ne lăsăm șlefuiți de Tine, așa încât să putem ajunge la statura plinătății Domnului nostru și să-ți găsești plăcerea în viața noastră. Te rugăm în mod special și pentru tinerii acestei comunități și ai școlii acestei comunități, să poată să găsească și ei drumul clar pe care Tu îl vrei din partea fiecăruia dintre ei. Este o lucrare importantă ca să înțeleagă planul Tău și să-l aleagă. Încrezător că ești cu noi, că ne iubești și ne asculți, îți mulțumim. Amin. Mulțumim pentru participare. Mâine dimineață suntem doar gazde. Deci studenții Amicus de la Târgu Mureș și Cluj vor avea aici o întrunire. La 9:30 cred că putem să venim la balcon. Deci participarea este liberă, putem să urcăm, să asistăm. Am înțeles că o grupă a școlii de sabat se întâlnesc la primii pași. Da? Iar după amiază ei vor să înceapă la ora 18 studenții, după care să aibă un foc de tabără și o întrunire. Vă dorim tuturor noapte bună și Dumnezeu cu fiecare dintre noi. Amin.